Torturile cifră sunt deserturi simple, în trend și frecvent solicitate la diverse evenimente. Fiind mai ușor de pregătit decât alte tipuri de torturi, sunt perfecte pentru începutul carierei tale de cofetar. Eu sunt Olga Ursu și te invit la noul meu curs online destinat torturilor cifră. În cadrul cursului vom crea două versiuni ale acestui tort, una cu foi clasice de medovic, inserție de zmeură și cremă de brânză, iar cealaltă cu foi de cacao, arahide și caramel. Desigur, vei primi și o serie de sfaturi pentru a diversifica gusturile pe care le oferi clienților. Îți voi prezenta pas cu pas trucuri și sfaturi pentru a obține combinații perfecte de arome și texturi. Vei fi ghidat în realizarea blatului de medovic, în pregătirea cremelor fine și în decorarea torturilor într-un mod atrăgător. Nu rata oportunitatea de a-ți începe cariera de cofetar cu unul dintre cele mai populare deserturi. Înscrie-te acum accesând linkul de mai jos.